Hello, prieteni! Bine v-am regăsit cu un nou episod din Cronici Criminale. Astăzi vreau să vorbim despre o crimă din România, din Iași mai exact, care pentru mine este inexplicabilă și abia aștept să aud și părerile voastre. Ați auzit vreodată despre crima din căminul C4? Dacă n-ați auzit, rămâneți alături de mine și aflați ce s-a întâmplat și dacă ați auzit, rămâneți tot aici. Atenție! Acest video conține detalii grafice și explicite care pot fi nepotrivite pentru anumiți ascultători. Era 9 noiembrie 2015, ora 6 dimineața, când din camera 49 a căminului C4 din Iași s-au auzit niște sunete ciudate și o voce de bărbat înfundată care țipa "taci mă". Apoi s-a făcut liniște. Câteva persoane din alte camere au crezut că e pur și simplu o ceartă și s-au culcat, dar n-au reușit să doarmă foarte mult pentru că peste 50 de minute au auzit alte țipete. De data asta erau țipetele disperate ale cuiva de la etajul 1 care cerea ajutor pentru că din camera 49, pe sub ușă, ieșea un fum negru și gros. Nenorocosul paznic, care era în tura din seara respectivă, a reușit să spargă ușa alături de femeia de serviciu și alți studenți și, din păcate, sub ochii tuturor celor prezenți a dezvăluit o scenă macabră. În mijlocul camerei erau câteva poturi care ardeau într-un foc pocnit. Una era de pe primul pat din partea stângă, cealaltă de pe patul din dreapta, aproape de fereastră. Pe podeaua camerei, în apropierea patului din stânga, cu fața în sus, se afla Harpă Casian, în timp ce pe patul din dreapta, lângă fereastră, doar în pantaloni scurți, era întins Victor Nour. 4 oameni i-au scos pe cei doi din cameră și au încercat să le acorde primul ajutor pentru că erau răniți. În timp ce li se acorda ajutor, Casian încerca să spună ceva și unul dintre martori s-a aplecat și a auzit spunându-l un coleg de cameră m-a înjunghiat, Aurelian Giosan. Cei doi studenți erau în primul an la Facultatea de Economie de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza. Una dintre victimele găsite în cameră, Victor Nour, era din Republica Moldova și fusese admis la mai multe universități din Chișinău, iar părinții lui și-ar fi dorit ca el să rămână aproape de ei, acolo. Dar el a insistat că vrea să studieze în România, așa că a ajuns în această cameră de cămin. Din informațiile pe care le-am găsit, se pare că Victor era un copil de nota 10, foarte ambițios și silitor, care provenea dintr-o familie modestă și își dorea ca prin educație să-și depășească condiția. Casian Harpă era originar din Neamț, și el un student de nota 10 și pasionat de muzică. Cei doi împărțeau camera cu Aurelian Giosan, un tânăr din Roman, care până în acea seară n-a trezit suspiciuni printre colegii săi. Având în vedere că erau 3 colegi de cameră, iar autoritățile au găsit doar 2 victime, din păcate una decedată, iar una în stare foarte gravă, trebuiau să afle unde era cel de-al 3-lea student. Din fericire, Casian, cel care a și supraviețuit atacului, le-a spus martorilor numele făptașului, Aurelian Giosan. Pe el îl căutau deci polițiștii. În tot acest timp, Aurelian reușise să se îndepărteze de locul faptei și a petrecut dimineața în zona autogării, cum chiar el a declarat, iar pe la ora 7:50 a dat peste o postare intitulată "Crima în căminul C4 din Târgușor", în care chiar el era indicat ca fiind principalul suspect. După spusele lui, după ce a văzut postarea, s-a speriat și a luat o cursă spre Roman. Pe drum a început să-i trimită mai multe mesaje fratelui său. A coborât apoi pe lângă fabrica Metal Steel și s-a urcat într-o mașină la ocazie, în care a mers până la Hotelul Royal. De acolo și-a deschis telefonul și a văzut că a primit un SMS de la un număr necunoscut. Aurelian nu a răspuns la mesaj și a plecat prin pădure până a trecut Siretul, pe unde apa era mică. La ora 17 s-a oprit și a deschis telefonul și și-a contactat tatăl, cu care a încercat să se întâlnească, dar pentru că nu știa exact pe unde se află, a plecat singur spre casă și a ajuns la ai lui abia seara, pe la ora 10. Când poliția a început ancheta și chestionarea lui Aurelian, au fost surprinși să afle că în toată această poveste ar mai exista o a 4-a persoană. Un prieten de-a lui Victor Nour, pe nume Vladimir, care era și el din Republica Moldova. Spunea că în seara de 5 noiembrie s-ar fi aflat în cameră cu Victor, Casian și Aurelian. Cei 4 au jucat poker toată seara, iar la un moment dat, Vladimir s-ar fi enervat și ar fi atacat pe toți, Aurelian fiind singurul care a reușit să fugă. Dimineața când am ajuns, la ora 8, când am ajuns dimineața la procurator, la instanță acolo, când mi s-a angajat avocat din oficiu, mi s-a cerut dacă recunosc fapta, ca să nu se mai umbli pe drumuri, îmi reduce pedeapsa. Dar ce s-a întâmplat cu o zi înainte? Nu, noapte. Unică noapte, de fapt. Eu am fost în cameră până în momentul când s-a jucat poker pe bani și în momentul când
Anchetatorii au urmărit pista asta și, din păcate pentru el, niciunul dintre cunoscuții celor două victime n-a reușit să confirme prietenia cu o persoană pe nume Vladimir. Ba chiar există martori, colegi de cămin, care spun că Victor ar fi stat în camera lor până în jurul orei 1, apoi a plecat și a ajuns în camera sa, de unde ar fi trimis câteva poze de amuzament care îl înfățișau pe Casian dormind. Procurorii au găsit în camera de cămin și probe de sânge care aparțineau lui Aurelian, pe lângă sângele celorlalte două victime, bineînțeles. Legat de asta, el a susținut că era normal să se găsească și sângele lui acolo, dacă și el a fost o victimă a studentului care a decedat. Dacă v-ar fi atacat cineva pe voi sau pe prietenii voștri sau pe voi toți și voi ați fi singurul care a scăpa, n-ați sunat la poliție, nu v-ați fi dus la cineva apropiat? De ce ai fugi prin pădure dacă ești nevinovat? Dubios. Anyway, pe lângă asta, procurorii au avut și 3 martori care l-au văzut pe Aurelian plecând imediat după comiterea crimelor. Plus că aveau și declarația singurului supraviețuitor, care l-a indicat cu subiect și predicat pe Aurelian ca fiind criminalul. În instanță, Casian, despre care nici nu vreau să-mi imaginez prin ce a trecut, a găsit puterea să vorbească despre ce s-a întâmplat în seara aia. Citez. Era lipsit de orice sentiment de milă. L-a atacat pe Victor pentru că aceasta avea o constituție mai robustă și dacă ar fi realizat pericolul în care se afla, ar fi opus rezistență. Apoi s-a întors spre mine și m-a înjunghiat în partea stângă a gâtului. Simțeam durerea în momentul în care mă înjunghia. După ce m-a înjunghiat pe mine, Aurelian s-a dus la patul lui Victor. Victor încă trăia. Nu vorbea, dar scotea niște sunete. I-a mai aplicat câteva lovituri cu cuțitul. După ce mi-a aplicat un set de lovituri, mi-a adresat o întrebare. După ce îi răspundeam, îmi aplica alte lovituri care se ducă la deces. Aurelian nu părea să se grăbească, acum îmi dau seama. A dat dovadă de o lejeritate extraordinară. Era stresat, părea că e normal ceea ce face. Mie mi-a fost frică să strig după ajutor în prezența lui. Îmi era frică să nu-mi aplice o lovitură de cuțit fatală. Se pare că Aurelian și-a torturat colegul pentru a afla parola de la laptop și pentru a-i fura banii. 80 de lei. Și banii și laptopul se aflau la el când a ajuns acasă la părinții săi. După ce a aflat ce îl interesa, a încercat să-l sufoce pe Casian de câteva ori cu o pernă și a tăiat venele de la mâna stângă. În tot acest timp, lumina în cameră a fost mereu aprinsă și Casian a reușit să supraviețuiască doar pentru că s-a prefăcut mort. Casian mai spunea în instanță că mișcările lui Aurelian au fost mai repezi la început pentru a le slăbi forțele, iar apoi atacatorul s-a mai relaxat. Chiar în timp ce îi lovea, a mai fumat câteva țigări. Cu Victor nu a discutat nimic, doar că l-a lovit fără încetare, fără să dea dovadă de milă. Experții care au realizat portretul psihiatric arată că Josan nu a manifestat empatie față de victime sau regret față de faptele comise și conturează o periculozitate extremă a acestuia, dovedind pe deplin riscul concret pentru ordinea publică pe care îl reprezintă punerea sa în libertate. Pe de altă parte, tatălui Aurelian Josan susține însă că fiul său nu ar fi putut să comită asemenea fapte. El zice că am discutat de multe ori cu Aurelian, i-am spus să spună adevărul, indiferent care ar fi el. Mi-a spus că în cameră a fost un prieten de-a lui Victor. Au jucat poker, iar acel prieten pe nume Vladimir a trișat. Când Aurelian a observat, i-a atras atenția, iar el a sărit la ei cu un cuțit. Aurelian a barat lovitura și a plecat din cameră. Asta este tot ce mi-a spus. Nimeni nu l-a crezut că în cameră a mai fost cineva. M-a rugat de multe ori să mă interesez de camerele de supraveghere din cămin. Pe imagini trebuie să apară și criminalul. Se pare că în holul căminului se afla într-adevăr o cameră de supraveghere. Singura cameră de supraveghere, de altfel, din tot căminul. Și imaginile surprinse pe ea nu au fost niciodată verificate de anchetatori. Iar aceste imagini au fost șterse automat după 30 de zile, deci nu vom ști niciodată ce s-a aflat vreodată pe ele. Cu toate acestea, Aurelian Josan a fost condamnat pe viață pentru săvârșirea celor două fapte și a fost obligat la plata unor daune cumulate de 500.000 de euro către familia lui Victor Nour și către Casian Harpă. Anul trecut, site-ul de știri EVZ a publicat în exclusivitate detalii despre ce se mai întâmplă cu Aurelian Josan după gratii. Și se pare că Aurelian are o conduită de excepție. Merge la cursuri religioase și educative și este păzit non-stop, pentru că a fost condamnat pentru omor. În 8 ani de când a fost condamnat și se află după gratii, a fost recompensat de 11 ori pentru bună purtare. Acesta ar putea fi eliberat condiționat în 2035. La momentul actual este vizitat foarte des de părinți și alte rude și nu deschide prea des subiectul despre aceste crime, însă dacă se întâmplă să se vorbească despre asta, susține în continuare că este nevinovat. Aceasta este povestea tristă a studenților din camera 49 a căminului C4.
2 vieți distruse și una marcată pentru totdeauna pentru un laptop și 80 de lei. Aștept să aud părerile voastre în comentarii. Voi credeți în nevinovăția lui Aurelian? Până data viitoare, rămâneți în siguranță.